Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou videoclip Day in the Life. Astăzi este miercuri, 23 iulie și m-am decis să filmez un nou videoclip în acest gen în care o să vă port cu mine de dimineață până seara. Eu m-am trezit nu de foarte mult timp, am făcut un duș rapid, acum o să mănânc și eu micul dejun, iar apoi o să vedeți exact cum arată o zi obișnuită din viața mea ca și trader, deoarece am observat că acel gen de Day in the Life vă place cel mai mult, cel în care efectiv vă arăt de dimineață până seara cum arată o zi obișnuită din viața mea, o zi plictisitoare, aș spune, pentru că este vorba de rutină, de luni până vineri fac cam același lucru. Și da, înainte de asta să vă povestesc un pic și despre săptămâna asta până acum. Ieri a fost marți, am avut sesiunea live de tranzacționare pe care știu că mulți dintre voi ați urmărit-o și ați profitat de pe urma ei. Ieri am intrat în două tranzacții, nu o să vă bat prea mult la cap cu ele deoarece știți deja despre ce este vorba. Una pe GBP-GPI care a lovit TP-ul aseară fix înainte de culcare, o să las o poză pe ecran acum cu setup-ul respectiv, a fost un sniper superb, a intrat în FVG și s-a dus direct în TP. Iar a doua tranzacție pe Nasdaq, care încă rulează momentan, aproape de primul target, eu încă nu am închis acea tranzacție, încă rulez cu ea în profit. În curând s-ar putea să iau o decizie când vine vorba de tranzacția respectivă. Și da, a fost o zi super faină ieri, cu profituri foarte bune și de asemenea de dimineața asta m-am trezit la încă un profit foarte bun pe USD-GPI, o tranzacție pe care am prins-o cu strategia de swing, care în prezent rulează într-un profit foarte bun, aproape de TP. Și de ce nu, după ce mănânc o să vă arăt rapid, deoarece știu că mulți dintre voi m-ați rugat atâtea ori să vă arăt un pic și cum arată această strategie de swing. Evident, o să omit confluențele de intrare, deoarece, după cum v-am spus tot timpul, acea strategie este cea dezvoltată de mine de la zero și din cauza asta eu împărtășesc acea strategie în totalitate doar cu cei de la mine din comunitate. Deci pot spune că este un început super fain de săptămână. De dimineața asta m-am trezit și la niște mesaje super faine. Costel, dacă vezi acest videoclip, felicitări! Costel tocmai ce a devenit finanțat cu FTMO. Pe lângă Costel, foarte mulți am văzut că ați făcut profituri bune, fie pe conturile voastre finanțate, fie pe contul de challenge, fie pe contul personal. De asemenea, sunt foarte mulți oameni care după live mi-au scris în privat și pe rețelele sociale legat de profiturile pe care au reușit să le închidă de pe urma sesiunii. Și da, acestea fiind spuse, haideți să începem această zi. În dimineața asta o să servesc niște ouă fierte, după cum ați văzut deja. Și eu de obicei în fiecare dimineață mănânc fie ouă fierte, fie omletă cu avocado sau ce, dar mănânc destul de mult de dimineață, deoarece este o masă importantă. Plus că eu, la nu foarte mult timp după masa de dimineață, mă duc și la sală și trebuie să am energie destul de bună. Și acolo, din cauza asta, de dimineață mereu pun accent pe proteină și de puțin timp am început să iau iarăși și creatină, dar iau cantitate extrem de mică, iau doar 2 grame pe zi și nu am mai avut niciun fel de probleme. Sunt curios să-mi spuneți și voi ce serviți de obicei la micul dejun. Am terminat cu micul dejun și acum, după cum v-am promis, haideți pe grafice. Am ajuns și pe grafice și fix acum Nasdaq, tranzacția pe care am luat-o ieri în sesiunea live, tocmai ce a lovit primul target, am trimis update-ul și în grup. Pe această tranzacție în prezent rulez cu un profit de $1600. Prima tranzacție a fost aceasta pe GBP-GPI, care vedem că a lovit TP-ul aseară la ora 11 și puțin. Și acum cât am mâncat am mai primit două mesaje noi de la Marian și de la Alex, mesaje legate de profiturile închise, atât că vine vorba de tranzacțiile de day trading, cât și cea de swing pe care am menționat-o, cea pe USD-GPI. Haideți să vă arăt acum. Este vorba despre această tranzacție aici, care mie personal mi-a ratat TP-ul de puțin, dar să vedem, încă am speranțe că o să se ducă și o să-mi ia și mie TP-ul. Dacă nu, nu este niciun fel de problemă. Oricum sunt foarte fericit cu profitul de până acum în această săptămână. Iar acum haideți să vă arăt de ce am luat eu această tranzacție. Evident, v-am spus, o să omit două confluențe care sunt foarte importante. În primul rând am avut structura pe daily. Pe daily am identificat un valid high aici, un valid low, după aia am spart valid high-ul aici. Din cauza asta am știut că avem structură bullish pe daily, mi-am notat range-ul cu acest fib bullish, iar apoi pe 4 ore am intrat și am vrut să-mi identific o zonă de demand validă. Am identificat-o pe aceasta de aici, am văzut și aceste lichidări care mi-au dat o confluență în plus. Iar apoi eu mi-am plasat buy limitul. Evident, am așteptat și cele două confluențe care mi-au dat confirmarea pentru intrare. Iar abia apoi eu mi-am plasat buy limitul și vedem că am avut o reacție foarte frumoasă.
și sunt extrem de fericit că foarte mulți dintre voi, cei din comunitate, ați reușit să prindeți această tranzacție. Asta mi-arată că ați înțeles în totalitate strategia de swing. Iar acestea fiind spuse, dacă nu ești în comunitate și ai vrea să ni te alături, să poți învăța și această strategie pe lângă cea de day trading, să lucrezi unul la unul cu mine și de asemenea să ai acces și la comunitatea privată, poți aplica apăsând primul link din descriere. Și da, cam asta a fost până acum. Încă o dată un început foarte bun de săptămână. Sunt foarte curios ziua de azi cum va decurge, dar evident o să vă port cu mine și o să vedem exact ce și cum. Iar acum, că este ora 10 și puțin, eu o să mai completez câteva task-uri care nu sunt atât de importante, dar trebuie să mă ocup de ele. Iar apoi o să mergem la sală și o să vă iau și pe voi cu mine. Este ora 12 și jumătate și a venit timpul ca eu să merg la sală, o să vă iau și pe voi cu mine. A fost o dimineață foarte productivă, am reușit să completez task-urile de le aveam notate pentru această dimineață. Tranzacția pe Nasdaq a urcat un pic mai mult și s-ar putea în curând să mă decid să o închid. Pe lângă asta iarăși am mai primit câteva mesaje legate de profituri. Încă o dată sunt extrem de fericit de cum am reușit să începem această săptămână și da, acestea fiind spuse, haideți la sală. M-am întors de la sală, am făcut un duș rapid și acum urmează să mănânc de prânz. Și când eram la sală am verificat rapid graficul pe Nasdaq, că știți că eram în tranzacția de buy și am hotărât să închid tranzacția. Haideți repede să vă arăt de ce. Am ales să o închid deoarece am văzut că prețul a început să respingă din zona asta de supply. De asemenea, nici volumul nu-mi place atât de mult și într-o oră și puțin se deschide și bursa la New York și atunci o să vedem un volum destul de mare în piață și la cum arată lucrurile, nu prea am atât de multă încredere că prețul va continua în sus, așa că am ales să închid poziția pentru un profit de $1390. Și da, așa cum am spus, eu acum o să merg să mănânc de prânz, iar în curând se va deschide și bursa la New York. Eu atunci am să revin la voi. Bun, s-a deschis bursa la New York acum 13 minute și eu am făcut deja prima analiză de day trading a zilei, iar în momentul de față s-ar putea să am ceva interesant pe USD-CHF și pe AUR. Deci pe USD-CHF, pe o oră, avem acest valid high, acest valid low, prețul tocmai ce a lichidat high-ul fix după deschiderea bursei și a intrat în acest FVG vizibil pe o oră, dar și pe 4 ore. De asemenea, USD-CHF este bearish, dacă ne uităm pe 4 ore, deci asta este o confluență în plus. Pe daily n-am văzut nimic, dar avem deja o confluență bună. Iar acum pe 5 minute aștept un shift agresiv. Ce îmi place pe 5 minute este că avem și niște lichidări. Da, vedem, avem niște lichidări pe 5 minute. Pentru mine astea, știți, deja sunt ca niște pit stop-uri unde prețul acumulează volum pentru a face o mișcare impulsivă și de asemenea s-ar putea să avem și confluența de sweep frumos, depinzând de această candelă pe o oră. Trebuie să așteptăm să vedem cum va închide și după aia o să știm clar dacă avem și acea confluență sau nu. Mai departe, pe AUR, prețul a lichidat acest low și a intrat, de fapt acum nu cred că mai este în FVG, deoarece văd că s-a dus mai în jos. Era în acest FVG vizibil pe 4 ore, dar vedem că l-a închis. Da, deci nu mai avem confluența de FVG. Trebuie să așteptăm ca prețul să meargă un pic mai în jos, să intre în acest FVG de aici, care este vizibil și pe o oră, să vedem dacă va coborî. Pe daily nu avem absolut nimic și tot așa și aici s-ar putea să avem confluență de sweep frumos, depinzând de cum va închide candela pe candela de o oră. Da? Deci să notez și eu rapid cu semnul întrebării momentan. Deci asta trebuie să așteptăm acum. După aia, evident, pe 5 minute, în cazul acesta vom aștepta un shift bullish. Tot așa avem și aici câteva lichidări, deci din punctul ăsta de vedere arată bine. Mergem mai departe. Nasdaq vedem că este între cele două zone, dar foarte curând s-ar putea să lichideze. Fix acum l-a lichidat. Fix acum a lichidat low-ul, însă aici nu am confluență pe o oră, nici pe 4 ore, nici pe DI. Deci singura confluență aici pe Nasdaq ar putea să fie cea de sweep frumos. Da? Deci notăm beautiful H1 sweep cu semn de întrebare, depinzând de shift. Iarăși, momentan nu știu dacă am confluența, trebuie să aștept
candela de o oră să închidă, deci mai sunt 14 minute până voi ști exact. Mai departe, pe GBP/GPI prețul este între și pare că ne va forma un nou valid low. Pe Dow Jones prețul tot așa este între, a mers fix în același punct cu acest high de aici, nu l-a lichidat, fix în același punct și a respins de acolo. Euro-dolar este tot așa între și GBP-USD este tot între. Deci momentan cam asta văd. Evident o să revin la voi în curând cu un update. M-am întors cu o veste destul de bună, este 6 fără un sfert și am prins această tranzacție frumoasă pe USD-CHF care în prezent rulează într-un profit destul de bun, undeva la $800 profit, o să arăt și o poză acum pe ecran. Cel mai probabil în curând, dacă va merge un pic mai jos, s-ar putea să mut și stop loss-ul la break-even. Încă o dată, de ce am luat această tranzacție? Pe o oră am lichidat acest high, ne-a dat și sweep-ul frumos până la urmă. Țineți minte că la update-ul trecut v-am spus că trebuie să aștept să văd dacă o să am și această confluență, pentru că nu era încă confirmată. Candela a închis de desubt, mi-a confirmat confluența de sweep frumos. De asemenea avem și confluența de H1 plus H4 FVG. Pe 5 minute am identificat shift-ul aici, un shift foarte, foarte clar, cu închidere de desubtul acestui low, două FVG-uri foarte clare, l-am avut și pe al treilea, dar eu știți că dacă am 3 FVG-uri intru în al doilea. Aici mi-am făcut intrarea, am trimis tranzacția și la mine în comunitate și acum sper să ne bucurăm de profituri. Mai departe, de ce nu să vă dau un update pe aur? Aurul ne-a dat un shift aici, dar nu am avut confluențe de time frame mai mare. Știți că eu așteptam ca prețul să intre în acest FVG. Vedem că nu a mai intrat. Nasdaq a rămas între, GBP/GPI tot între, Dow Jones tot între, euro-dolar între și el. GBP-USD mi-a lichidat acest high, însă nu cred că o să am sweep frumos. Și dacă ne uităm în stânga, da, vedem că pe o oră nu avem niciun fel de confluență, nici pe 4 ore, supply-ul acesta este deja mitigat, nici pe daily. Din cauza asta eu pe GBP-USD momentan nu mă uit după niciun setup, deoarece nu am nicio confluență. Dacă o să am confluența de sweep frumos, atunci da, de ce nu o să mă uit după un shift bearish, dar trebuie să mai aștept 15 minute până la ora 6 fix să văd dacă am sau nu confluența de sweep frumos. Până atunci o să rămân pe USD-CHF, sunt fericit de cum decurge această tranzacție până acum, cu toate că la început am avut un drawdown destul de mare, s-a dus destul de mult în drawdown și când era pe aici pe sus mă gândeam că s-ar putea să fie un loss deoarece deja mitigase FVG-urile, dar evident noi trebuie să ne respectăm planul. Atâta timp cât am intrat într-o tranzacție, trebuie să o las să curgă și să-mi respect planul. Și primul target tocmai ce a fost atins aici la 0,8 și eu foarte curând cred că o să intru și o să mut stop loss-ul la break-even, deoarece am lichidat multe low-uri cu această mișcare impulsivă și tare mi-e să nu fie doar un sweep și prețul să o ia și mai în sus. Din cauza asta o să mut break-even-ul. După ce am luat primul target, eu rulam cu un profit de aproximativ $1000. Am trimis update-ul și în grup, deoarece știu că sunt mulți dintre voi care închid la acest prim target, cei de la mine din comunitate, și este ora 7. Da? Deci astăzi am avut doar acest setup pe USD-CHF. Vedem că pe aur am evitat un loss, da? Deci aici am avut un shift valid, dar pentru că nu am avut confluențe de time frame mai mare, nu am intrat în piață. Da? Deci aici putem spune că am evitat un loss, că ne-am respectat planul. Pe Nasdaq avem, de-abia acum ne-a lichidat high-ul, dar este prea târziu. GBP/GPI a rămas între cele două zone. Dow Jones tot așa de-abia acum a lichidat high-ul, dar tot așa este prea târziu. Euro-dolar a rămas între și GBP-USD tot între. Deci singurul setup valid de astăzi a fost acesta pe USD-CHF. Am încheiat ziua de astăzi când vine vorba de trading. Ați văzut exact cum a decurs sesiunea de day trading. O săptămână foarte bună până acum, deci chiar am avut un început super și ieri a decurs foarte bine ziua de ieri cu cele două tranzacții pe care am închis niște profituri foarte bune. Astăzi am prins această tranzacție pe USD-CHF și oportunitățile pe swing au arătat și încă arată foarte bine pentru săptămâna asta, deci per total pot spune că până acum sunt foarte mulțumit de această săptămână. Acum este ora 7:30, am mai răspuns la câteva mesaje, încă mai am niște mesaje la care trebuie să răspund, mai am câteva task-uri de care trebuie să mă ocup.
Iar apoi o să mănânc de seară și va trebui să fug, să dăm o fugă, să lăsăm mașina la service, deoarece mâine o să-i schimbe plăcuțele. Știți că am fost pe circuit cu ea acum 2 săptămâni și am cam rămas fără plăcuțele pe roțile din față și din cauza asta vreau să le schimb, deoarece în august o să fac un drum în Grecia cu mașina și vreau să fie tot ok cu ea, totul pus la punct, să nu am probleme pe drum, dar o să vă port cu mine și acolo. Dar înainte să plecăm, după cum v-am spus, trebuie să mai ocup de niște task-uri, să mai răspund la niște mesaje, să mănânc de seară și apoi o să revin la voi din mașină. Sunt în drum spre service acum, este ora 8 și un sfert. Am mâncat ceva rapid, m-am urcat în mașină și acum merg spre service și acum știu că mulți dintre voi o să mă întrebați: Dan, dar cum mergi tu la service atât de târziu? Nu vă gândiți că astăzi o să am plăcuțele schimbate, nu. Eu am vorbit cu domnul de la service și mi-a dat opțiunea să las mașina de seară ca să nu trebuiască să vin mâine dimineață la ora 7 dimineața să fiu acolo cu ea. Și mie mi-a convenit asta mai mult pentru că nu este foarte aproape de casă serviciul și din cauza asta prefer să merg acum după ce mi-am finalizat lucru, să merg să las mașina acolo și mâine dimineață să fiu în programul meu fără să trească să mă duc. La ora aia o să fie și mai aglomerat decât este acum. Așa că am preferat să fac un mic efort și da, ce să zic, în afară de trading sunt foarte fericit că săptămâna viitoare o să plec în Grecia. Cel mai probabil când acest videoclip se va posta eu deja o să fiu acolo. După cum am spus, sunt fan foarte mare Grecia, mai ales vara, aș sta toată vara acolo, sincer să fiu cu voi. Singurul lucru care nu-mi place în Grecia este conexiunea la internet, deci conexiunea la internet nu mi se pare deloc bună acolo, dar nu avem ce să facem, ne adaptăm și da, mă gândeam fix acum când am intrat în mașină legat de vara asta până acum, sincer să fiu cu voi, chiar nu mă așteptam să decurgă atât de ok, adică să fie rezultate atât de bune, aproape că nici nu se observă, adică eu nu pot să spun acum că e diferență între luna iunie și iulie, la cum au decurs ele până acum, dacă e să le comparăm cu luna mai sau cu luna aprilie. Evident, aprilie a fost pe departe cea mai bună lună din acest an, dar iunie iarăși a fost o lună bună și iulie până acum iarăși e o lună foarte, foarte ok. Am avut și acel winning streak de 4 tranzacții la rând, final de iunie cu început de iulie. Iarăși săptămâna asta avem și oportunități, avem tranzacții câștigătoare. Deci chiar sunt foarte, foarte mulțumit de rezultatele până acum din această vară. Să vedem august. Sunt foarte curios în august cum vor arăta lucrurile, dar evident o să aflăm împreună. Și legat de Grecia, pentru că probabil vă întrebați, deoarece am menționat în ultimul update că o să fac un drum în Grecia cu mașina. Da, eu săptămâna viitoare merg în Creta și o să merg cu avionul. După aia o să mă întorc înapoi în București. Mai stau o săptămână în București, iar la mijlocul lui august o să plec iarăși în Grecia. De data asta o să merg cu mașina. Și pentru acel drum vreau să am mașina pusă la punct. Puteam să mai trag un pic de plăcuțe, dar sincer să fiu cu voi, n-avea sens și n-aș fi preferat să merg la drum, să stau un pic cu frică, să n-am încredere în frâne și așa mai departe. De asta am ales să fac un mic efort acum înainte de plecare. Și cam așa arată o zi normală, o zi obișnuită în viața mea ca și trader. Știu, iarăși, pentru mulți dintre voi poate că o să pare plictisitor, dar acesta este adevărul. După cum v-am spus, în trading, dacă vreți să aveți rezultate, trebuie să acceptați treaba asta. Pentru că știu, pe internet este foarte ușor să crezi că totul este real și că poți avea 10 tranzacții pe zi, toate tranzacțiile să fie câștigătoare și să dai un flip la un cont de $5 la 20.000 de euro, uite așa. Deci da, să-mi spuneți dacă v-a plăcut acest videoclip, deoarece v-am spus, am avut un feedback mai bun pe acest videoclip, pe acest gen de day in the life, unde pur și simplu v-am arătat cum arată o zi obișnuită, decât în cel în care am fost și la piscină, adică a fost un alt tip de day in the life. Să-mi spuneți, vă rog, în comentarii dacă mai vreți videoclipuri în acest gen. Evident, dacă aveți și alte idei, lăsați-le acolo. Eu după fiecare videoclip trec prin rubrica de comentarii și ați văzut că răspund la fiecare comentariu în parte. Iar acestea fiind spuse, dacă vreți să vedeți un videoclip în cazul în care nu l-ați văzut deja, în care eu povestesc despre călătoria mea ca și trader, de la bun început până în prezent, cu toate greșelile pe care le-am făcut, cum mi-am pierdut toți banii la început și așa mai departe, puteți apăsa pe videoclipul care va apărea pe ecran acum. Și acum că suntem la finalul videoclipului, știți că mie mereu îmi place să repet asta. Haideți să încercăm să fim mai buni cu 1% în fiecare zi. La revedere!